Accident grav joi după amiază pe autostrada A1 în județul Arad. Două microbuze s-au ciocnit violent cu un autocamion staționat pe sensul de mers Nădlac-Arad. Din cauza numărului mare de persoane implicate, autoritățile au activat planul roșu de intervenție. Potrivit ISU Arad, în accident au fost implicate 11 persoane. La fața locului au intervenit pompieri cu o auto specială pentru victime multiple, 7 ambulanțe SMURD, inclusiv una de terapie intensivă și două echipaje de la Serviciul de Ambulanță Județean. Imaginile surprinse de camerele de supraveghere arată momentul în care primul microbuz intră în plin în camion, iar al doilea microbuz lovește vehiculul deja avariat. Traficul a fost restricționat temporar, iar poliția continuă cercetările.